tine. Adevărul temelat s-a lăsat crucificat pentru toți. Iisus Hristos a Tatălui Sfânt miel, El ne-a deschis drumul către cer. Din răni pe cruce sânge-i curgea, a zis odată, fie voia ta. Iisus Hristos al Tatălui Sfânt miel, El ne-a deschis drumul către cer. Din răni pe cruce sânge-i curgea, a zis odată, fie voia ta. A privit de sus spre noi, a văzut durerile noi, s-a coborât. Într-o casă de tâmplar, de la Iesle la Calvar, ne-a iubit. Iisus Hristos al Tatălui Sfânt miel, El ne-a deschis drumul către cer. Din răni pe cruce sânge-i curgea, a zis odată, fie voia ta. Iisus Hristos al Tatălui Sfânt miel, El ne-a deschis drumul către cer. Din răni pe cruce sânge-i curgea, a zis odată, fie voia ta. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Și dacă El n-ar fi venit, Domnul s-ar fi năruit în viața mea. Domnul ne-a eliberat, mântuire El mi-a dat, slavă Lui. Atât de aproape cerul mi-a adus, glorificat să fie în veci sus, glorificat să fie Dumnezeu, că pentru noi l-a dat pe Fiul Său. Iisus Hristos al Tatălui Sfânt miel, El ne-a deschis drumul către cer. Din răni pe cruce sânge-i curgea, a zis odată, fie voia ta.